Ce înseamnă pentru tine sănătatea colonului? Cât de important consider că este să ai un tranzit corespunzător, cu scaune regulate atât din punct de vedere calitativ cât și cantitativ și o stare de confort digestiv zilnic. Deseori, dezechilibrele intestinale sunt trecute cu vederea, fără a li se acorda importanța cuvenită, decât în momentul în care acestea îți afectează calitatea vieții. Te invit să mă contactezi pentru informații privind terapia colonului, o evaluare personalizată gratuită și ulterior rezultatelor obținute, vom stabili dacă această terapie ți se potrivește și cum anume te poate ajuta. Sunt Nicoleta Filip, asistent medical generalist cu specializare în terapia colonului și te aștept în cadrul clinicii Colonic Care by Diana Inico, prima și singura clinică specializată în terapia colonului din Pitești. Toate cele bune!